Dacă ai nevoie de un semn eficient de carte pentru cartea ta, îți trebuie doar niște agrafe și, desigur, o carte. Să spunem că am rămas la pagina asta și luăm o agrafă. După ce luăm agrafa, o punem în colțul de sus. Și acum, dacă închidem cartea, putem observa că se vede foarte bine unde am rămas. Se vede chiar foarte bine. Deschideți cartea și se deschide aproape automat la pagina unde ați pus semnul. O să vă arăt cum să vă împăturiți hainele mai ușor, pentru că nimănui nu-i place să facă asta, pentru că durează mult și e plictisitor și te încurci cu toate, trebuie să iei de la capăt, dar acum o să vă arăt o metodă foarte ușoară de a vi le împături. Apucați de aici, de pe vârful umărului și apoi apucați de mijlocul bluzei. Deci luați cele două capete, ridicați mijlocul și duceți partea de la umăr aici jos. Prindeți, ridicați și îndoiți ca mâneca să nu mai fie aici pe din afară. Îndoiți așa. Și ați împăturit foarte ușor bluza din câteva mișcări, vreo 2 mișcări. Forța fie cu voi! Dacă vrei să mănânci niște chipsuri cu prietenii, ar fi bine să faci ceea ce îți spun eu, mai ales dacă nu ai un bol în care să pui chipsurile. Deci dacă ai un bol în care să pui chipsurile, pasul ăsta nu-l urmări. Dar dacă te duci, să spunem, în oraș sau la un prieten acasă și nu are un bol, atunci poți face chestia asta. Apuci de aici de mijloc și eu nu pot să deschid, așa că o să iau o farfecă. Faci o mică despicătură aici și acum tragi și îl poți transforma într-un bol. Foarte ușor și practic. Și puteți mânca amândoi. Acum o să vă arăt cum să faceți o carcasă pentru CD. Deci luați un CD și o coală de hârtie. Puneți CD-ul fix cu jumătatea, o jumătate pe foaie și o jumătate în afară. Trebuie să puneți CD-ul fix pe mijloc. Să fie aceeași dimensiune și aici cât și aici. Acum luați partea aceasta și o îndoiți până la capăt. Până la capătul acesta. Am uitat să precizez, trebuie să fie neapărat o coală A4. Și faceți asta și îndoiți până jos. Acum luați și partea aceasta și faceți același lucru. Așa. Foarte ușor. Acum îndoiți partea aceasta, partea cu CD-ul, o îndoiți la maxim, cât de mult puteți. Ca să se simtă marginea cu CD-ul aici. Îndoiți și acum îndoiți și partea cealaltă la maxim. Nu contează dacă aici o să mai rămână puțin loc, chiar nu are nicio legătură. Acum dați la o parte și îndoiți colțul din partea aceasta și din partea aceasta. Foarte ușor. Și acum, când o să faceți asta, băgați partea de aici pe dedesubt. Băgați partea de aici pe dedesubt. Și ați făcut o carcasă pentru un CD. Și este foarte ușor. Puteți, mai ales dacă vreți să transportați CD-ul și nu vreți să se zgârie pe spate,
faceți o chestie din aceasta foarte ușor, a durat vreo 2 minute și este și dacă o scap nu se întâmplă nimic cu CD-ul, foarte protectoare și avantajoasă.